Eu consider că în prima fază ar trebui să investim în piața de capital și să creștem pe piața de capital și abia după aceea să mergem către imobiliare, decât să am 20.000 de euro strânși, economisiți de mine, îi dau avans pentru o locuință, mă îndatorez de alți 60.000 pentru că îmi cumpăr un apartament de două camere, plus acte, plus mobilat utilat, să spunem că mă duc în 80.000 și la cei 80.000 iau o chirie de 350 de euro. Bun, pe când cei 20.000, dacă investesc în piața de capital, am șanse destul de mari în momentul în care piața de capital este foarte lovită în momentul de față, prețurile activelor acolo sunt mult sub valorile multor companii, am șanse ca în următorii 10 ani de zile să am un profit destul de mare. Aș vrea să te introduc către cei care ne urmăresc. Într-adevăr, publicul nostru este special în zona de investiții imobiliare, așa că discuția o să fie foarte tare. Da, și îmi cer scuze dacă vă dezamăgesc cu opiniile mele. Valentin Dragu este invitatul nostru de astăzi. Bine a venit, Valentin. Vă mulțumesc pentru invitație. Valentin este fondatorul platformei growyourwealth.ro. Da. Good job. Consultant sau consilier în investiții? Cum e mai bine? N-aș putea spune nici măcar mentor. Aș putea să spun că am parte de discuții în privat cu investitorii, cărora le aduc foarte multă plus valoare. Nu mă consider nici consilier, nici consultant, nici mentor. Mă consider un om cu o mare experiență în domeniu. Atâta tot. Perfect. A trecut prin private banking la ING, deci și la Londra, dacă nu mă știu. Da, am lucrat pentru o scurtă perioadă de timp la Citibank pentru ca investment banker la Londra. Ok. Deci experiență cum trebuie pe zona de financiar, de investiții și de active financiare. Așa că nu se potrivea mai bine cu momentul actual în care battle-ul ăsta mai... investim în imobiliare, investim în acțiuni, ținem bani în cash, ținem bani în supernă, ținem în cripto, fiecare cu deciziile lui. Așadar, urmăriți-le până la final, pentru că avem câteva întrebări aici pe care le-au pregătit colegii mei, dar sunt convins că o să vină și multe alte idei. După cum bine știți, ne vedem fiecare săptămână cu informații factuale și perspective informate, foarte important, despre piața imobiliară, construcțiile noi și vânzarea acestora, dar și subiecte conexe, pentru că imobiliarea nu sunt o insulă de fericire într-un ocean de tristețe sau invers. Exact. Poate fi și invers, da. Exact. Așa că a vorbit despre investiții financiare, în primul rând. Dar vom face diverse paralele. Scuze. Nu facem, sigur, ne auzim. A vrut să fie paralele. Da. Diverse investiții paralele, perspective paralele despre investiții, care sunt, să zicem, conform topului pe care l-am văzut făcut de profit.ro acum, nu foarte mult timp, dar să zicem suficient încât să mai se schimbe puțin pe aici. Sunt pe locul 3 în topul preferințelor din România, pe locul 1, evident, imobiliarele, dar public, că nu o să fim tot timpul așa. În momentul în care fondurile românilor se îndreaptă către investiții în imobiliar, în care în ultima perioadă avem niște randamente, să le spunem, sub cele care ar trebui să fie acceptate, de 5%. De ce? Pentru că prețurile au crescut foarte mult, chiriile nu au crescut în consecință. Eu consider că în viitor în viitor, în mod special, se va face o tranziție foarte puternică, un transfer de avere foarte mare. Un transfer de avere de la cine? De la bunicii noștri și părinții noștri, care toți sunt proprietari, că au fost împroprietariți de regimul comunist, către noile generații. Care, ce să vezi, între timp și-au mai cumpărat și ei o casă pe datorie, ajung să-și plătească acea casă, deci o au în proprietate. Unii dintre noi, care am avut o putere financiară mai ridicată, am putut să cumpărăm o a doua, a treia, a patra proprietate pe care le închiriem deja și dintr-o dată ne vom trezi că vom mai primi încă una, două, poate trei locații de la bunici, bunicii soției, bunicii noștri, părinții care ar vrea să se retragă la țară și mai lasă și ei o proprietate ori soției, ori în cuplu, să spunem în cuplu, către cine vom închiria aceste locuințe. Pentru că dacă ne uităm puțin la ceea ce se întâmplă în câmpul muncii, se face o tranziție foarte agresivă către work from home și va rămâne. Chiar dacă trece COVID-ul, vor fi foarte mulți angajați care vor lucra remote, probabil din locații mai ieftine sau probabil din orașele de baștină, nu trebuie să stea cu chirie în Cluj sau în București. Vom vedea că va exista o problemă foarte mare. Și va fi târziu, la momentul respectiv, când oamenii vor realiza că au câteva locații imobiliare pe care nu prea vor mai avea cui să le închirieze. Am răspunsul tot în acest top. Merg mai departe către Uniunea Europeană. În UE, 58% din activele gospodărilor sunt imobiliare. Da. Deci tot pe locul 1. Da? Pe locul 2,
sunt tot depozitele bancare, da. 14,8%. Și pe locul 3, partea de investiții financiare, adică participații în companii, acțiuni sau unități de fonduri. Ok? Da. Diferența este mai jos, într-adevăr, la fondurile de pensii, în România este 2,4%, în UE este 5,6%. Și la asigurări, la fel, stăm foarte bine, 8,8% la asigurări, asigurări de viață, versus 0,6% în România. Cripto nu l-am aici, pare rău pentru fanii de cripto, dar se pare că cei care au făcut studiul n-au vrut să le ia. Cu siguranță și în Europa se investește în cripto, da. Se investește. Da. În de și față... acum ca să termin, da, cu US, că aici aveam să ajung, da. În US este răsturnat complet clasamentul. Avem 27,6% din totalul activelor în imobiliare. Da. În schimb, partea de unități de fonduri de investiții, mă rog, participații și acțiuni, sunt 33%. Okay. Deci avem mai multe investiții financiare decât imobiliare. Și acum, concluzia la care am ajuns într-un mod natural, bine, și în plus, pe lângă asta, mai sunt și fonduri de pensii cu 22%. Deci avem peste jumate... Daniel, au alte istorii. Da, avem peste jumate investiții financiare. Da. Și am ajuns la concluzia că, având 200 de ani de democrație în creștere, da, number one power in the world, și niciun război pe teritoriul lor, da, tot acest răstim, a avut foarte puțin, așa, vreo două nave care au căzut în al doilea război mondial, la margine acolo, știi? Da. N-a rest nimic. A avut timp să acumuleze întâi imobiliare, apoi și apoi să investească financiar, pentru că piețele financiare cumva acolo s-au stat cel mai bine, și cu fiecare nouă generație să înceapă să aducă mai mulți bani acolo până să ajungă să răstoarne acest, da, clasament. Pentru România și pentru UE 100%, tot în direcția asta o văd și eu, asta e percepția mea, am făcut și un curs cu Bogdan Dinu pe subiectul ăsta, pe imobiliare, da, și în care spunem că, deși într-adevăr avem mult din totalul activelor noastre în imobiliare, chiar dacă după un timp ajunge să avem una, două, trei prin moștenire sau prin diverse cumpărări sau așa mai departe, totuși există un indicator care ne plasează pe ultimul loc în Europa la nivelul de standard de locuire. Da, corect. În funcție de cât de aglomerate sunt locuințele noastre în care, corect, suntem cu toți acolo, fiind pe ultimul loc și văzând totuși că Europa trăiește mai bine decât noi, în mod natural să ne dorim și noi o casă cu o cameră în plus, o cameră post de birou, că ai spus de work from, da, home, și atunci o să se mute în mod natural fie spre a cumpăra în continuare, că asta este natura noastră, sau pe măsură ce prețurile cresc, pentru că vor mai crește, probabil, în următorii ani, către închiriere. Și atunci, uite cum încep să ai o piață care începe să absorbă stocul, care nu este atât de mare. Nu ai nevoie de milioane, correct, de oameni care să aibă nevoie de imobiliare ca să ocupe câteva zeci de mii de locuințe, știi? Care se fac constant. Avem în continuare un stoc destul de mic de imobile care sunt puse la dispoziția, da, cetățenilor, care în timp vor câștiga din ce în ce mai mult și vor avea o putere de cumpărare din ce în ce mai mare. Dar eu consider, pe de altă parte, din nou, cu riscul de a supăra o parte dintre ascultători, că această predispoziție către imobiliare vine foarte mult și din partea de asumare a riscului și din partea de financial IQ. În momentul, da, în care eu am la dispoziție o sumă de bani și îmi permit să cumpăr un imobil la care voi avea un randament de 5%, uh-huh, și nu mă duc cu bani în piața de capital unde am o creștere mult mai mare și s-a dovedit istoric, așa este. La ce te referi prin creștere? Pentru că și la imobiliare sunt tot două părți de creștere. Odată randament, odată, da, veniturile recurente, adică chirii. Și din creșterea de capital a proprietății. Creșterea de capital a proprietății. La bursă, într-adevăr, pot fi ani în care bate de departe imobiliarele. Adică au fost și în anii anteriori. Da. Am văzut cu ochii mei. Totuși, dacă te uiți și compari doar 5% cât este ca media acum, într-adevăr, pe imobiliare, da, 5% net din închiriere, cu acțiunile, ar trebui să comparăm la fel doar cu dividendele. Nu, niciodată. M-am gândit, nu creșterea de capital. Tu, da, cum o gândești? Am gândit-o întotdeauna ca și creștere de capital plus chiriile pe care le poți obține. Atunci mergem pe ambele și pe imobiliare. Mergem pe ambele, da, automat. Okay. Aha, okay, deci așa pe imobiliare merg pe creștere de capital pe prețul imobilului respectiv plus chiria încasată. Okay, bine. Iar în piața de capital merg pe, haide să spunem, un S&P plus dividends. Da? Uh-huh. Including dividends. Eu consider că în prima fază ar trebui să investim în piața de capital și să creștem pe piața de capital și abia după aceea să mergem către imobiliare, decât să am 20.000 de euro strânși, economisiți de mine, îi dau avans pentru o locuință, mă îndatorez de alți 60.000 pentru că îmi cumpăr un apartament de două camere plus acte, plus mobilat utilat, să spunem că mă duc în 80.000 și la cei 80.000 iau o chirie de 350 de euro. 400 de euro, într-un caz fericit.
412, 4800, împărțit da, la nu, 80 dacă de mii, 6% brut, impozitul, deja 5%. Mă, te duci undeva 5%, da. Da. Uh-huh. Bun, pe când cei 20.000, dacă investesc în piața de capital, am șanse destul de mari în momentul în care piața de capital este foarte lovită în momentul de față, prețurile activelor acolo sunt mult sub valorile multor companii, am șanse ca în următorii 10 ani de zile să am un profit destul de mare. Eu îți spun doar din istoricul meu. Sunt investitor din 2007. Exclusiv pe acțiuni? Da. Deci imobiliare deloc. Imobiliare deloc, pentru că atunci am început de la minus 35.000 de euro. Aveam un apartament de două camere și o mașină, credite, minus 35.000 de euro. Am început să investesc în imobiliar, în piața de capital la BVB, la vremea respectivă. Lucram în ING, eram private banker. Și am trecut foarte bine prin criza din 2008-2010. De ce? Pentru că am cumpărat constant. Era o durere constantă, continuă, pentru că eu cumpăram de tot salariul, acțiunile scădeau. Iar cumpăram, acțiunile iar scădeau. Dar ulterior am ieșit extrem de bine, lucru care mi-a permis în 2014 și 2015 să vând tot portofoliul și să cumpăr două locații imobiliare, care vor produce pentru mine toată viața chirii. Au crescut deja ca și creștere de capital undeva la 80% raportat la prețul de atunci, 2014-2015. Ulterior, în 2017, am început din nou să investesc în piața de capital. Nici de cum nu am vrut să mă duc pe imobiliar. De ce? Pentru că în piața de capital avem parte de cea mai mare creștere în timp. Și asta am dovedit-o din nou prin portofoliul pe care l-am acum. Creșterea de care am avut parte, după toate scăderile, e un portofoliu undeva peste 200% randament. Eu sunt un investitor cu un profil de risc agresiv. Și atunci este foarte greu ca eu să mă regăsesc între cei care caută confortul. Am ajuns să am un confort de bază, este perfect adevărat, mă consider independent financiar. Dacă mi-aș rebalansa portofoliul și ținând cont de proprietățile care sunt închiriate, aș putea să trăiesc liniștit în România, în clasa medie. Da? Pentru că am această siguranță, deja nu-mi doresc să continui pe linia aceea de confort și siguranță. Mă duc mult mai mult spre risc, spre investiția în acțiuni. Chiar acțiuni individuale, eu nu sunt adeptul ETF-urilor. Pentru că în ETF-uri eu consider... Da. Repet, am un profil de risc agresiv. Trebuie să ținem cont. Nu înseamnă că se pliază pe orice strategie investițională a oamenilor. ETF-ul consider că este o parte de conservare. Consider că în ETF-uri ai putea să investești ori dacă nu știi nimic despre piața de capital și vrei să fii acolo, ai undeva la 20-25 de ani și ai o perspectivă pe următorii 25-30 de ani. Da, investești lună de lună în ETF, nu trebuie să faci niciun fel de analiză, nu trebuie să te lași impactat de geopolitic, de macroeconomic, tu doar pur și simplu îți vezi de strategia ta cei 200, 300, 500, 1000 de dolari, de euro pe lună în S&P 500, să spunem că pariem pe economia Americii, este cea mai importantă. Și atunci, da, vei avea o situație foarte bună peste 25-30 de ani. Sau, în momentul în care ajungi cu portofoliul la cifra dorită și începi să rebalansezi, iar o parte din acel portofoliu se duce către ETF-uri pentru conservare și acel venit, nu știu, acel profit, să spunem, pe media analizată de 8-10% cu care să te mulțumești că ai putea să vinzi cam 4-5% din el și restul să-i lași mai departe să acopere o oarecare inflație în timp. Da, da, poți cumva să ai și o cale de mijloc. Eu sunt acum avocatul, știi, da, între cele două părți. Caut să fiu, să fiu detașat așa de imobiliare, da, și să mă uit cum ar putea poate un investitor care n-are nici cunoștințele tale. Da. Poate n-are acces la informații pe care tu le ai. Corect. Da. Atunci știe, bă, am imobiliare, aș băga și niște bursă, da? Da. Dar cum să fac? Am auzit că e bine cu ETF-urile, da? Da. Hai să încep să iau ETF-uri. Corect. Și încep să iei ETF-uri și te plictisești, că așa e la ETF-uri, chiar te plictisești. Să știi că... Ei și bagi aceiași bani în același loc, știi? Daniel, trebuie să fie plictisitor. Exact, investiția în piața de capital trebuie să fie plictisitoare. Da, în momentul în care nu este plictisitoare, înseamnă că faci ceva rău. Așa, exact. Ei, dacă totuși te plictisești, da, faci cum spune Bogdan, știi, Bogdan Din. Da. Începi să te tiltuiești pe diverse industrii. Corect. Sau pe ESG, sau pe diversi factori, sau așa, da, mai departe, știi? Și poate devine interesant. Și acolo, da, poți să te plictisești, oameni, dar o să ai niște ani de muncă ca să ajungi să te plictisești când mergi pe așa ceva. Da. Deci cumva poți să ai o cale de mijloc.
De aici până la acțiuni individuale, eu personal nu recomand celor care nu sunt în, care nu cunosc analiză financiară, analiză de companie și mai departe. E riscant. Da. Știu că pare interesant, bă, cumpăr Tesla. Nu e ușor. Sau cumpăr, eu știu. Nu e ușor. Ceea ce vorbim noi aici nu este sfat de investiții, sunt pur și simplu discuții între un om care este expus pe partea imobiliară și un om care este expus mai mult pe piață de capital în acțiuni individuale. Mm-hmm. Nu sunt sfaturi de investiții, mm-hmm, să menționăm asta de la început. Bun. Și atunci, o cale de mijloc aici, de aici începusem parafrazarea, ar fi, ok, încep cu ETF-uri, spui, bă, poate să iau și niște acțiuni individuale, dar până acolo hai să fac niște mutări așa, niște permutări în cadrul portofoliului meu de ETF-uri, încep să spun, vreau ETF-uri pe energie regenerabilă, că știu sigur că în 10-20 de ani o să fie foarte sus, deja oricum ultimii 10 ani a fost industria cu cea mare creștere. Da. Din lume împreună cu tehnologia, dacă nu mă înșel. Și atunci ai premise că poate și următorii 10 ani va fi la fel. Sau te duci către, nu știu, diversi factori. Small cap, you know this thing, value și așa mai departe, știi? Pe tine ce te mână în lupta ca să ajungi să investești tu și în acțiuni individuale? Că e interesant și mie nu mă interesează personal. Eu ca o stau deoparte și pe mine mă mai ia câteodată, așa știi, vine să... Dar mereu când o fac, nu o fac bine, așa că te rog. O întrebare foarte bună, iar aici ar trebui să menționez cam care este istoricul meu. Mm-hmm. De ce? Pentru că în momentul în care investești în acțiuni individuale, trebuie să ai un control al emoțiilor foarte mare. Mm-hmm. Dacă nu stai bine aici, pe controlul emoțiilor, degeaba știi foarte multe aici. Pot să știu tot și crede-mă că am cunoscut profesori de ASE, finanțe, bănci, piețe de capital chiar, am lucrat în bancă cu oameni extrem de capabili, școala ING este o școală de top în sistemul bancar din România, uh-huh, și eu acolo am învățat tot ceea ce știu, nu studiind foarte mult. În momentul în care nu ai un control al emoțiilor foarte bun, nu poți ajunge să investești bine în acțiuni individuale. Acei oameni care știau foarte multe lucruri, erau top aici, nu aveau un control al emoțiilor, nu își puteau controla fricile și emoțiile. Uh-huh. Și atunci, în momentul în care te lași condus de emoție, vei face foarte multe greșeli. Greșelile de comportament pe portofoliu au un impact foarte mare. Foarte mare. Ce mă mână pe mine în luptă este această creștere de care pot avea parte. Pentru că eu sunt adeptul strategiei lui Warren Buffett. Este o strategie verificată în timp, confirmată, chiar dacă el la 92 de ani, peste tot pe unde este invitat, le spune tuturor că ar fi bine să înceapă cu un ETF pe S&P 500, că este mai sigur așa. Atenție, de ce spune acest lucru? El nu știe cui se adresează în momentul respectiv. El nu știe ce control al fricilor, al emoțiilor au oamenii, ce profiluri de risc au oamenii respectivi și atunci cel mai sigur, și așa este, în primii 2 ani de zile este bine să investești în ETF-uri. De ce? Pentru că în primii 2 ani de zile nu contează randamentul pe portofoliu, ci contează ce sume duci pe acel portofoliu, iar în primii 2 ani de zile se creează mindset-ul și îți testezi fricile, ai skin in the game și vezi ce se întâmplă pe scăderi de 10%, de 20%, de 30%. Sau creșteri de 10%, 20%, vezi cum reacționezi. Și abia după aceea poți decide dacă ți se potrivește un profil de risc agresiv. Pentru că foarte mulți au această părere formată în momentul în care își fac un profil, deci creează un profil de risc, răspund la niște întrebări și le apare un rezultat precum că ar fi agresiv. Acela este un profil de risc făcut așa, într-un moment de calm, de relaxare, de liniște în piață și cam cum gândesc eu în momentul respectiv. Dar în momentul în care ai bani în piață și apar evenimentele respective pe care tu le-ai menționat, că ai trece ușor peste ele în acel profil de risc și emoțiile încep să pună stăpânire pe tine, reacționezi cu totul și totul diferit. Așa că eu, având un istoric puțin altfel față de al marii majorității a oamenilor, lucrând în Serviciul Român de Informații, am fost luptător antitero, am fost sportiv de performanță, am trecut printr-o copilărie foarte dură, tinerețe foarte dură, iar ulterior am avut parte de o pregătire psihologică extrem de bună. Îmi pot permite să investesc în acțiuni pentru că îmi controlez foarte ușor emoțiile. Sentimentul de frică la mine e puțin ciudat față de marea majoritate a oamenilor. Nu prea îl simt, nu prea simt dureri, nu prea simt frică. Nu vreau să fac pe deșteptul aici. Pur și simplu, datorită experienței de viață, sunt în control a tot ceea ce fac și tot ceea ce se întâmplă în jurul meu și la nivel de piață de capital, atât geopolitic cât și macroeconomic. De exemplu, pe mine nu mă sperie războiul din Ucraina, pe mine nu mă sperie
posibilitatea începerii unui război în Taiwan, deocamdată este vorba de un scandal diplomatic. Mai mult, China nu își permite, din punctul meu de vedere, să înceapă un război cu Statele Unite, pentru că asta ar însemna să-și taie orice acces la piețele externe, ca și desfacere. Adică, ce înseamnă piețe externe pentru China? Europa, America, da. Canada, da. Australia, Noua Zeelandă, Europa, UK. Uh-huh. În momentul în care a intrat în război cu America, a intrat în război cu toți băieții ăștia mari. Chiar dacă tu produci mai departe foarte mult, nu poți să vinzi către Rusia, Iran și Coreea de Nord, pentru că băieții de acolo nu au putere de cumpărare. Deci tu trebuie să păstrezi niște relații diplomatice și comerciale cu aceste forțe. Tocmai de aceea spun că nu își permite acest lucru în momentul de față, mai ales că se află într-o situație extrem de delicată. Așa cum spuneam, colaps în sectorul imobiliar, bancar, forță, piața muncii. Este o replică foarte bună de cei care se tem că o să înceapă un război global așa și următorii ani. Da, eu nu mă tem de acest lucru, plus că ar trebui să gândim puțin mai departe. Dacă se întâmplă așa ceva, piețele se închid pentru o perioadă de o lună, 6 luni, un an de zile, cum s-a întâmplat și în al doilea război mondial, nu înseamnă că pierzi activele respective. Eu investesc doar pe piața din America. America niciodată nu va putea să fie atacată pentru că ar riposta foarte dur și n-ar exista a doua zi pentru cel care a atacat America. Dar are o poziție geografică favorabilă. Da, nu prea are, nu e conjurată de dușmani. Are Mexic și Canada care sunt parteneri în are zona Cuba, respectivă. Așa, o mică da, da, spre Cuba nu se poate ajunge foarte ușor ca să începi să trimiți rachete de acolo, că sunt interceptate foarte ușor. Dar mergând mai departe, consider că dacă pariez pe economia Americii, ai șanse foarte mari să ajungi într-o situație financiară foarte bună, într-o postură financiară foarte bună. Dacă pariez împotrivă, ai șanse foarte mari să dai faliment. Dacă ceva se întâmplă cu America atât de rău, precum toți spun unii și alții, inclusiv Ray Dalio, care tot ne anunța anul trecut că este bine să investim în China, să fim foarte agresivi pe China și eu nu înțelegeam de ce. Le spuneam investitorilor din februarie-martie 2021 să ieșim de pe China și am vândut NIO, Alibaba și Tencent, Baidu, JD.com. El vrea să atragă piețele către China. Acum ne spune că America se află într-o dificultate foarte mare. Ok. Toată economia mondială se află într-o situație delicată. Vom avea parte de recesiuni, da, atât în Europa, cât și în UK, cât și în America. Deocamdată suntem cu China în recesiune, dar America va ieși prima din recesiune. Dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva cu America, nu mai contează ce ai tu, ca imobiliare, ca ai piață de capital, acțiuni, obligațiuni, orice, nu mai contează. Dacă suntem foarte interconectați, nu? Da. Dacă America pățește ceva, nu mai există economie mondială. Spui că Europa, Canada, Japonia, Australia, Noua Zeelandă, UK, tot ar fi afectate în bloc, nu? Da. Da. Ok. Nu există economie mondială fără America. Nu există economie mondială fără dolar. Chiar dacă țările BRICS doresc să creeze o monedă paralelă compusă din monedele lor și un coș de commodities în momentul de față, vedem ce se întâmplă și n-aș vrea să intru foarte mult în politică, că nu e subiectul acestei întâlniri, vedem ce se întâmplă cu acele țări care doresc să participe la acea monedă paralelă. Sau vedem ce se întâmplă cu cei care, hai să spunem altfel, vedem ce s-a întâmplat cu cei care au dorit să vândă petrol într-o altă monedă. Și mă opresc aici, nu vreau să detaliez mai departe. Bun, am dat o discuție deja un pic mai profundă, dar vreau să te întorc un pic înapoi, pentru că vreau să ne spui puțin despre growyourwealth.ro. Este platforma pe care ai început-o, e un proiect mai nou, nu? Da, este un proiect nou pe care l-am început, este un proiect în care cred foarte mult, vreau să aducem foarte multă plus valoare investitorilor. Sub ce formă? Informații legate de piața de capital, opinii și analize legate de piața de capital, acțiuni individuale. Chiar dacă acolo mai aducem în discuție câte un subiect legat de ETF-uri sau geopolitic, macroeconomic, în special vorbim de investițiile în acțiuni individuale. Pentru că doar investițiile, revenim puțin la ceea ce spuneam de Warren Buffett, strategia lui, Warren Buffett acum le spune tuturor, investiți într-un ETF pe S&P 500 și veți fi bine în viitor. El nu așa a ajuns bogat. El a investit în acțiuni individuale, a ales la vremea respectivă niște acțiuni growth și high growth, da? La vremea respectivă Coca-Cola era growth. La vremea respectivă IMAX era growth, da? Da, dar să nu uităm că el pe parcursul drumului său a câștigat foarte mult faptul că a avut acces la floating money, că dacă creștea doar cu bani de la el care s-au rostogolit, n-ar fi ajuns niciodată în top 5 miliarde ai lumii, pentru că el a investit banii unei companii a lui, corect, fără să fie banii lui. Corect. Banii unei firme de asigurări. Sau unor firme de asigurări. Corect. Nu contează banii cu ei investit. Revenim. Nu a investit în ETF-uri.
Dacă investea în ETF-uri, okay, nu bun, se afla bun, în corect. Punctul care se afla acum, da? Își conserva, creștea destul de bine, dar nu se afla aici. În prima fază, ca să creștem, pentru că eu mă gândesc în felul următor și acest proiect Grow Your Wealth așa a fost gândit. Investitorii, marea lor parte, sunt oameni între 24, foarte 25 de ani, foarte puțin sunt 23-24 care încep să investească, 25 de ani, 40 de ani. Cei care sunt peste 40 de ani, foarte bine că investesc, dar să spunem că șansele lor de a ajunge începând cu 40 de ani la independența financiară ar fi mai mici. Doar dacă ar investi o sumă foarte mare lunar, ar ajunge probabil pe la 55 de ani, 15, 12, da. 15 ani, 15 la ceea ce își doresc, da? Dar oamenii sunt, mare majoritate investitorii sunt între 25 și 40 de ani. Oamenii aceștia nu doresc să iasă la pensie cu o situație financiară bună. Ei nu-și doresc să ajungă independenți financiari la 65-70 de ani. Ei își doresc ca la vârsta de 45, cel târziu 50 de ani, să aibă acest statut de independent financiar. Și atunci, doar investit în ETF-uri, nu vei ajunge niciodată acolo. Doar investind în acțiuni individuale. Ne invităm pe Bogdan Dinu aici în discuție acum. Da, Bogdan Dinu este un om extraordinar, cu o experiență foarte mare. Bogdan Dinu a avut un, din ce am citit despre el și câte știu despre el, îl respect foarte mult, a avut un venit foarte mare, a fost capabil să aibă o rată de economisire extrem de mare, mai ales raportată la venitul lui. Ținem cont că este vorba de un om care lucrează într-o țară în care se plătește foarte bine, iar valoarea adăugată de el acolo a fost una foarte mare și a fost recompensat pe măsură. Deci spui că a avut o bază mare de start. Bineînțeles. Okay. A început foarte devreme în imobiliare. Îl parcăm pe Bogdan atunci. Da, nu, trebuie să ne dăm seama că el are o situație puțin aparte, nu corespunde marii majorității a românilor. Oamenii din ziua de astăzi câștigă bine, dar nu să investească la nivelul lui Bogdan. Bogdan a început foarte devreme în imobiliare, iar ulterior și-a permis să aibă un portofoliu de imobiliare foarte mare. Eu mă mir cum el nu merge către un risc mai mare investind în acțiuni growth și high growth și s-a dus către un portofoliu de dividende. Da. E foarte bine. Strategia lui e foarte bine asta pentru că este pliată pe profilul lui de risc. Dar el deja este un om independent financiar de foarte mult timp. Și acum tu spui că pentru a deveni independent financiar, pentru, să zicem, un investitor mediu din România, da, e mai bine în acțiuni individuale decât în ETF-uri sau imobiliare. Cum investești în imobiliare în momentul în care ești la început de drum și nu ai economiile necesare pentru a putea participa cu un avans la un imobil de 80.000? Pentru că în medie cam 80.000 de euro costă un apartament de două camere, București, Cluj. Da? Deja e 100.000. Deja e 100.000, știi mai bine decât mine, da? Eu aș spune că dacă ai sub 20%, așa chiar sub 20%, așa cel mai jos, nu e recomandat, pentru că trebuie să îndatorezi suplimentar. Da. Deci îndatorirea de genul credite nevoi personale ca să acopere avansul. Sau măcar actele și mobilat utilat. Da, într-adevăr nu e cea mai bună decizie investiția. Exact. Atunci mai degrabă mai ții banii în un alt tip de activ, fie în obligațiuni, fie în acțiuni, fie dacă vrei doar economisești până mai aduci alți bani peste. Da. Și de-abia când ajungi la minim un sfert, să zic, 20-25% din totalul achiziției, poți să înaintezi pentru că poți să acoperi cu un credit. Problema este când te prinde pe creștere. Depinde pe creșterea pieței. Tu ajungi să acumulezi banii lună de lună și prețul imobiliarului crește, exact, și nu mai prinzi niciodată din spate. Exact. Tu vrei să crești. Și atunci dacă îi ții în economii, e problematică, nu mai prinzi niciodată trenul. De-aia trebuie să țin alte active care să le crească și lor în timpul ăsta și atunci cumva să ții în paralel. Și într-adevăr, acțiunile în situația asta sunt foarte bune și eu recomand. Deci dacă ești sub un 20-25 de mii de euro ca rezerve, să spunem, ca rezervele avans, tale, da, economii. Încep cu acțiunile. Posibil să-ți și placă. Adică încep cu acțiunile și s-ar putea ca în momentul în care vezi că acțiunile ți-aduc o valoare foarte mare și au potențial foarte mare, s-ar putea să zici, ok, în timp ce acțiunile cresc în un an, 2-3 și tu te afli în situația în care ai un randament destul de mare, mai ales dacă intri în piață într-un moment de corecție destul de amplu, se prea poate ca în cei 3 ani de zile imobiliarele să crească și în momentul în care imobiliarul crește la nivel de preț, automat randamentul tău va scădea pentru că în America chiria crește, dar în România nu crește corespunzător. Da, și nu avem nici istoric, aici sunt de acord cu tine. Da. Într-adevăr, poate să mai fie și perioada în care prețul crește mai puțin decât chiria, au fost și astfel de situații. Da, foarte rar. Ce se întâmplă însă este că tu ca proprietar, dacă ai un chiriaș bun, la o chirie, să zicem, la nivelul de astăzi, da,
o să pledez pentru a ține chiriașul exact. În loc să-i crești chiria. Nu crești chiria, da? Pentru că tu ești și mulțumit. Și atunci randamentul tău în raport cu noua valoare de piață a imobilului tău scade. Pentru că între timp ți-a crescut valoarea exact. Imobilului. Aici pot să fiu de acord. Cu faptul că chiriile cresc mai încet sau mai repede, depinde de momentul de piață. De exemplu, acum, uite, Daniel, pot să zic, în ultimul an a crescut mai mult prețul de vânzare. Exact. Dar în ultimele 3 luni, prețul a rămas cam la același nivel da. Și a crescut chiriile. Au crescut chirile de ce? Că se întorc cu oamenii în tot timpul e așa, pe termen scurt. E după o perioadă, concediu, da, acum. Da, exact. Da? Da, da. Probabil că în ultima perioadă au venit și foarte mulți ucrainieni în România și au început să pună o presiune. Dar dacă ne uităm puțin în istorie, vedem că în ultimii 2-3 ani de zile prețurile au explodat, chiriile au rămas cam pe loc. Eu îți spun proprietățile mele. Sunt închiriate la același nivel. De ce? Pentru că sunt foarte mulțumit de domnișoarele de acolo care îmi păstrează lucrurile într-o condiție foarte bună. Nu mă interesează să cresc prețul chiriei cu 20 de euro. Pe mine mă interesează să am plata la timp, curată locația, să nu trebuiască să investesc în ea după ce pleacă ele. Și atunci vei vedea că marea majoritate a oamenilor vor prefera să păstreze nivelul chiriei acceptabil da. Și să aibă o relație foarte bună cu chiriașul și automat nu se vor duce după piață cu chiria, decât în momentul în care le pleacă un chiriaș, atunci se duc puțin mai sus conform prețului din piață. E o situație, nu vreau să-ți aduc argumente pentru care nu e bine, este foarte bine să investești în imobiliare și eu am imobiliare, dar am avut imobiliare după ce am avut un profit insistent pe piața de capital. Da. Mi-am acoperit datoriile și am crescut destul de mult pentru a merge către imobiliare. Și da, am folosit leverage de la bancă pentru a cumpăra două locații în loc de una, care una și jumătate, să spunem. Care... Crezi că sunt plusuri și minusuri. Uite, aici de leverage acum, practic credit bancar pentru achiziție imobiliară. Pe bursă nu poți face treaba asta. Da, în România da. Poți face în alte țări, da. În România nu poți. Atunci, pentru un om care vrea să crească poate mai repede când e o perioadă de creștere, da. Asumându-și riscuri, că pe orice perioadă de creștere ai și o perioadă de scădere la un moment dat și nu o nimerești tot timpul, imobiliarele sunt o mai bună variantă. Pentru că folosind credit bancar, ți-ai scris valoarea de capital a imobilului, raportat la un avans, la un equity imobil mai mic. Și atunci ai un randament mai bun, per total. Da. Deci asta le face cumva, într-un mod, nu neapărat, nu cred că le-a gândit investorul român în felul ăsta, ci pur și simplu le-a luat de-a gata. Dar mai avem o problemă în România, Daniel, care în America, de exemplu, poți să vii cu tot ceea ce ai ca și active, lăsăm piața de capital, portofoliul pe piața de capital, luăm doar imobiliarele pe care le deții. Poți să vii ca și colateral la bancă să spui, uite, imobiliarul meu, activele mele imobiliare valorează foarte mult, mai vreau un credit. Americanul nu te întreabă de la bancă, ok, care e venitul tău ca să-ți dau? El zice, ok, ai active, da, poftim creditul, te dezvolți mai departe. Pe baza activelor în creștere, tu poți să iei un alt credit, să iei un alt imobil, te refinanțezi complet. În spui România nu se uită la câștigurile tale recurente, se uită doar la valoarea de capital. În România se uită doar la venitul pe care l-ai, nu se uită la proprietăți. Eu m-am dus cu amândouă proprietățile și am zis, ok, astea sunt proprietățile mele, au crescut foarte mult în valoare, mai am cash-ul ăsta, vreau o diferență de credit. Nu ne interesează, ce salariu aveți? Băi, oameni buni, vreau să fac business cu voi, nu vreau să fiu doar clientul vostru. Eu vreau să vă aduc active duble față de valoarea, triple față de valoarea pe care mi-a oferit voi ca și credit, pentru că eu vreau să cresc. Voi vreți să fiți, să câștigați de pe urma banilor împrumutați, eu vreau să cresc, avem o parteneria de business. Nu, sunteți clientul băncii. Ne bazăm pe salariu. Ok, atunci rămâneți. Asta e problema. În mod natural, pentru că noi ne ocupăm cu vânzări de locuințe, principal, da, apartamente și case, mare parte dintre clienți fiind cu finanțări, ne lovim des treaba asta. Știi, clienții, în loc să fie întrebați, ok, care, în primul rând, care vreau de capital la imobilul tău, să trebuiască cât câștigă ca să știe banca dacă ai capacitate să-i rambursezi bani. Da. Dar ăsta este primul layer. La următorul nivel, când deja tu ai niște imobile închiriate, corect ar fi să întrebi, ok, cât primești venituri din chirii. Da, ți le calculăm 50%. Așa, exact. Da. Și după aia să meargă la next level. Ok, cât câștigi salariu și apoi cât care vreau de capital. Da. Și poate ulterior poate ulterior când vei ajunge la ei și le vei pune pe masă un portofoliu consistent pe piața de capital, să ți-l ia în considerare, ți-l blochează, adică nu poți să vinzi acțiunile atât timp cât ai creditul. Nu mă interesează să-mi vând acțiunile, am o viziune pe termen lung, dar am un portofoliu de peste 300.000, vreau un credit de 100.000. Și asta nu se poate acum, nu? Nu te interesează pe tine că nu am venit corespunzător pentru a plăti 100.000. Ți-am pus la dispoziție un portofoliu de 300.000. Și nu ți-am calculat în România? Nu. Știu că a luat în calcul un cont de YouTube al unui influencer la un moment dat. De ce nu am luat în calcul acțiune? Nu știu. Daniel, sunt frapat de stilul de a crește business-ul pentru bancherii din România.
Uite, conturile de YouTube sunt o clasă de active. Da, mai o să mă gândesc. Iau în considerare, îți mulțumesc pentru sugestie. Probabil că în curând mă voi vedea și pe YouTube. Nu sunt persoana care dorește să fie expus așa fi, foarte mult. O să fii, dar... da. De fapt, cu acest video da. O să fii. Am înțeles. Probabil că o să iau un calcul pe Grow Your Well să avem și intervenții săptămânale sau de două ori pe săptămână pe YouTube, să le prezentăm oamenilor și în format verbal, nu doar scris. Dacă vrei, te ajutăm cu ceva sfaturi, că facem asta câțiva ani. Vă mulțumesc frumos. Hai să te întreb ceva pentru investorii noștri care se uită la canalul nostru, care o parte sunt doar imobiliare, o parte sunt imobiliare și alte lucruri, o parte sunt doar alte lucruri, prin alte lucruri înțelegând acțiuni, obligațiuni și mai departe, și o parte încă n-au început să investească. Da. Cum își pot calcula, cum își pot afla profilul lor de risc? Dacă se poate spune repede, dacă se poate spune greu, atunci nu. O lăsăm pentru un alt podcast. E o discuție complexă, dar da, aia, o să răspund cât pot de concret și pe scurt. Sunt fel și fel de profiluri de risc la care aveți acces pe Google, intrați și sunt un set de întrebări referitoare la ce îți permis să pierzi, dacă ai mai investit, dacă n-ai mai investit, ce istoric ai. Eu consider că acest test al profilului de risc nu este valabil. În momentul în care începi să investești, te confrunți cu realitatea. Degeaba, am mai spus mai devreme, degeaba tu constați că ai un profil de risc dinamic sau agresiv și în momentul în care intri în piață și acolo spui foarte ușor, foarte simplu că ți accepti o scădere de minus 30% pe portofoliu, dar când se întâmplă în realitate pe banii tăi investiți în piață, s-ar putea să nu mai dormi bine noaptea. Și există o vorbă în piața de capital care spune așa: este bine să vinzi acțiuni până când începi să dormi bine noaptea. Nu-ți dorești să ajungi pe minus pe portofoliu ca să începi să vinzi din acțiuni până când începi tu să te simți confortabil. Deci, încă o dată, e interesantă ideea, mai zi o dată. Deci este bine să, în momentul în care ai o problemă cu portofoliu, ajunge portofoliu să fie pe minus, este bine să vinzi acțiuni până când începi să dormi bine noaptea. Dar atenție, vei ajunge să vinzi acțiuni exact în momentul în care te doare mai tare și portofoliul e pe minus. Nu-ți dorești să fii forțat de factorul psihologic și de emoții să vinzi pe minus și să-ți marchezi acele pierderi. Este bine să constați în timp, prin formarea acelui mindset de care spuneam, da, vă puteți crea un profil de risc. Vedeți care sunt răspunsurile la întrebări, vedeți care este concluzia finală, dar începeți ușor și începeți cu ETF-uri, începeți cu acțiuni value, companii care nu scad foarte mult, care nu au poate de o volatilitate foarte mare pe prețul acțiunii. Eu aș recomanda să începeți așa cu un Microsoft, cu un Apple, cu un Google, poate un Amazon care este puțin mai volatil decât celelalte, da? Un ETF și abia după aceea să vedeți în funcție de antrenamentul pe care îl veți avea în piață în cei 2 ani de zile, veți trece prin scăderi, prin creșteri, vedeți cum reacționați la acele mișcări ale pieței și după aceea puteți trage o concluzie. Nu vă luați direct după profilul de risc pe care îl faceți la rece, într-un moment în care beți o cafea și hai să-mi fac și eu profilul de risc să văd ce fel de profil de risc am. Nu este real ceea ce aveți acolo ca și răspuns. Este exact ca diferența între interviu și audiție, știi? Când nu știu, dar poți să detaliezi tu. Da, faci un interviu cu o persoană și are niște întrebări, știi, îți răspunde, de multe ori îți pregătește. Da, ideal, răspuns. Cam orice recrută trebuie să pregătească pentru potențiale întrebări, știi? Și la fel, păi știi ceva, îmi place tine, gata, hai în echipa noastră, știi? Ok. Asta e varianta 1, interviu. Varianta 2 este audiție. Vrei să fii la noi în echipă? Ok. Vinde-mi cartea asta, te rog, știi? Exact. Instant, direct. În momentul când vine la muncă, este confuns cu realitatea, adică ce face omul ăla, ce atitudine are atunci. Îți faci profilul de risc, îl faci pe Google frumos, pe un Excel, pe un checklist. Dai bine, ieșit, dar ești leu. Bă, știi ceva, sunt leu, aș trebui să dau tare, știi? Și pe aia te bagi realitatea și te vește realitatea, știi? Știu pisemică și... Da, ok, deci profilul de pe hârtie nu e revalabil de multe ori cu cel din realitate. Eu le recomand oamenilor, dacă îmi permiteți o recomandare, să o luați ușor în piața de capital cu investiții în ceva ce nu este foarte volatil, un factor beta foarte scăzut, în special un ETF, adică cel puțin 50% din portofoliu pe care, din suma pe care doriți să o investiți, este bine să fie adresată, să fie direcționată, mă scuzați, către un ETF. Și abia după aceea poate vă jucați cu două, trei acțiuni individuale și acelea trebuie să fie value, poate un Coca-Cola, un Apple, un Disney, nici de cum vă aruncați direct în Tesla, pentru că la Tesla aveți într-o zi 15% că vine Elon Musk să spună ceva pe Twitter și a doua zi scădere 20% pentru că vine și spune trebuie să vând acțiuni Tesla ca să pot să cumpăr Twitter, că m-au forțat ăștia. Glumesc, dar există o volatilitate foarte mare acolo și se poate ca unii dintre dumneavoastră să nu o
Uh-huh. Acceptați. Și pentru fanii de cripto, în două propoziții, ce poți să le spui? Succes! Mult succes! Nu o consider o investiție. Daniel, nu vreau să-i supăr iarăși și revin la o... Eu am Ethereum. Foarte puțin. Da? Okay. Ethereum pentru fiul meu, pentru că am zis, voi cumpăra... Am trecut de la Cardano pentru că am fost dezamăgit de evoluția lui Hutchinson acolo. Mi-am dat seama că la Ethereum se întâmplă niște lucruri bune și am trecut pe Ethereum. Și am zis, ok, voi cumpăra câte puțin Ethereum în fiecare lună până când fiul meu va face 18 ani. Are 13. Deci mai am 5 ani la dispoziție. Dar cumpăr puțin. Nu o consider o investiție, o consider... o alocare de fonduri către niște instrumente financiare, nu către active. Uh-huh. Nu o consider investiție în active, o consider alocare de fonduri în instrumente financiare care vor face parte din această structură financiară la nivel mondial în viitor. Deocamdată nu s-a concretizat acest lucru și nu că nu mi-asum risc, ci eu găsesc mult mai multă valoare adăugată acolo unde pot să analizez. Iar cripto nu pot să-l analizez. Probabil că problema este la mine, nu la ceea ce spun eu acum vis-a-vis de cripto. Un fan cripto să spun, uite, că totuși poți calculeze asta, calculeze asta, calculeze asta și îți dă nu știu ce probabilitate. Cu siguranță, știi? Cristian Chifoi sau altcineva ar putea să-mi dea foarte multe detalii, dar nu sunt interesat de ele. De ce? Pentru că focusul meu este pe acțiunile în care investesc eu. Am un investment plan strategy pe care îl respect cu strictețe. Asta am învățat atât cât a fost investment banker. Și nu ies din aria mea de acoperire. Aria mea de acoperire nu este cripto și cu respect îmi cer scuze că nu pot să detaliez foarte multe. Și la fel. Hai să mergem mai departe cu o întrebare care nu e aici. Mi-a venit acum ascultându-te. În US știi că se vorbește tot timpul cât să-ți pui în... acțiuni, în stocks, cât să spui în obligațiuni, în bonds, știi? Și tot timpul debate-ul ăsta. 50-50, 60-40, 80-20, 20-80, 70. Am văzut o mulțime de variante, știi? Da. În România, stocks and bonds n-ar fi suficient. E clar că trebuie să adaugi și real estate-ul aici. Tu ce ai face? Le pune pe toate trei? Stocks, bonds, real estate? Sau scoate una, probabil bonds, nu știu exact, spunem tu. Dacă ai fi să recomanzi unui profil de investitor, spunem average, ca risk. Average, niciodată bonduri. Da. Niciodată bonduri. Niciodată bonduri, pentru că bondul nici măcar conservarea averii nu o face. Aș prefera să-mi asum risc și durere pe termen scurt investind în acțiuni sau într-un ETF, da, să cresc cu piața. Cei care sunt la început de drum este puțin probabil să se îndrepte către imobiliare, pentru că mai întâi ar trebui să aibă proprietatea lor și abia după aceea plătită, achitată și abia după aceea să meargă către o proprietate secundară pe care ar putea să o închirieze și să aibă un cash flow pozitiv de acolo. Bondurile, da, se presupune că în funcție de vârsta pe care o ai și de profilul de risc ar trebui să faci o alocare, repet, în funcție de vârstă și de profil, un anumit procent în acțiuni sau ETF-uri, un anumit procent în bonduri și se presupune că atunci când acțiunile scad, bondurile cresc. Da, și poți și să muzi acolo ca să cumperi acțiuni. Dacă vă uitați pe un randament oferit de bondurile din știu, acest moment, -20%, -30%. Da, da. S&P, -19-20%. Nasdaq a fost și -35%. Bonduri, -33%. Unde este acea corelație? Ok, dacă mă uit în istoric, văd că așa a fost păstrată. Când acțiunile au crescut, au scăzut, bondurile au crescut și am vândut bonduri și am cumpărat acțiuni, în momentul în care acțiunile sunt sus, mai vând din acțiuni și mă încar de bonduri ca să păstrez un echilibru. Dar orice se poate da peste cap și avem confirmarea acum când bondurile au scăzut foarte, foarte mult. Și atunci, bagi real estate-ul într-un portofoliu pentru români? Întotdeauna. Real estate-ul este partea claselor de active care îți crește averea netă. Nu există și o avere atât mare cum fără... Cum îl recomand? Sunt interesat și eu personal. Eu am o alocare target și o alocare reală. Alocarea reală este undeva la peste 80% imobiliar. Da, ok. În funcție de... Fii atent. Așa. Vârstă. Ce vârstă ai? Eu am 35. 35. De ce nu aș fi mai agresiv la 35 de ani când deja dețin imobiliar foarte mult? Toată forța mea financiară ar trebui să meargă către acțiuni. Ba mai mult. Hai să spun. Te rog. Când prin real estate... nu înțeleg doar varianta clasică, care într-adevăr este mai safe, cum zici tu, aceea de buy to rent, cumpăr și închiriez. Există diverse strategii și în cadrul clasei de active imobiliare. Corect. Poți să mergi pe un flip, poți să mergi pe un fix and flip, poți să mergi pe pre-sales, cumperi în fază incipientă. Dar de deja intrăm la în, final, în detalii pe care oamenii average nu le înțeleg și nu le percep. Da, și atunci ce vreau să subliniez este că și clasa de real estate ca clasă de active poate avea o doză de risc diferită în funcție de strategie. Corect. Da? Așa este. Și atunci cum împarți? Să zicem pentru un risc mediu pe real estate, da. Pentru un investitor de profil de risc mediu pe total toate clasele de active. Cum l-ai împărțit tu?
Intuitiv. Eu aș merge către proprietăți pe care s-a ajuns să le închiriez. Ușor, ușor, după ce am o proprietate pe care o închiriez, aș putea să mă gândesc dacă este poziționată bine către un Airbnb, să am un randament mai mare. Short term, da? Da, după care, cu creșterea de capital pe care o mai pot strânge în timp, aș merge către o proprietate pe care să o găsesc la un preț foarte mic, să o amenajez și să o vând pentru un profit, că poate sunt pe un trend de creștere a prețurilor imobiliarelor. Aș putea să dau un avans anul acesta pentru un imobil care va ajunge la faza de finalizare anul viitor, la sfârșit, tot așa pe un trend de creștere și la momentul respectiv să am o creștere foarte mare, să-l pot vinde la un alt preț decât cel la care am semnat contractul, să câștig un 20-25%. Sunt foarte multe strategii pe care le poți aplica, dar contează foarte mult de momentul din piață. Iar în acest moment eu vă pot spune în felul următor. Din punctul meu de vedere, imobiliarele s-au blocat puțin. Avem acțiuni ale unor companii extrem de importante pentru viitor, care s-au corectat foarte mult ce ați cumpărat în momentul de față. Imobiliar care este aici sus și s-a blocat, dar nu mai crește, dar nici nu scade, că n-au de ce să scadă oamenii prețul proprietății, sau acțiuni care sunt aici jos, deja corectate cu peste 50%. E o întrebare retorică pentru mine. Mai departe, fiecare în funcție de ceea ce cunoaște, de financial IQ, de profil de risc, își dă propriul răspuns. Și atunci, cum mai faci o alocare de portofoliu? Cât ai merge procentual pe real estate, cât activ, cât acțiuni și, mă rog, obligațiuni dacă vrei? Aș încerca întotdeauna să păstrez un 50% imobiliar, 50% acțiuni. Eu, în momentul de față, de exemplu, sunt total decorelat, pentru că eu îmi iau un calcul la averea netă și este bine să vă faceți acest calcul de două ori pe an, o dată la 6 luni. Alții care au o accelerare și devenituri trebuie să o facă o dată la 3 luni. În momentul de față, eu îmi iau un calcul toate activele imobiliare, îmi dau seama unde sunt ca valoare, îmi iau un calcul portofoliu pe piața de capital și balansez în funcție de momentul în care mă aflu. O dată pe an, o dată pe trimestru? Nu poți să balansezi imobiliar cu piața de capital o dată pe an. Corect. Chiar o dată pe an, o dată la 2 ani. O dată pe trimestru, scuze. Chiar o dată pe an, o dată deci la 2 ani. Mai degrabă pe un an, doi. Pe un an, doi, da. Dar pe imobiliar nu poți să vinzi, să cumperi foarte repede, corect. Așa. Da. Bun. Uite, o întrebare pentru un om care face investiții financiare în primul rând. Cum să investești inteligent în imobiliare? Wow. Păi aici, Daniel, aici ar trebui să ne răspunzi tu, n-ar trebui să răspund eu. Da, dar și vreau să văd și opinia ta. Ok. În primul rând trebuie să avem, e vorba de capital. La imobiliare ne jucăm cu un capital destul de consistent. Da? Aș cumpăra în prima fază o garsonieră și nu aș cumpăra în zone limitrofe. Adică nu m-aș duce pe câmpuri. Niciodată. De ce? În viziunea mea, anumite locații, n-aș vrea să dau nume pentru că iarăși nu știu cine locuiește acolo și nu vreau să-i supăr, dar anumite locații vor ajunge ghetouri în timp. Ce înseamnă ghetouri? Înseamnă acele zone pe care le vedeți din Londra, Bruxelles, Paris, Marseille, Barcelona, da? La marginea orașului, în care vor ajunge să locuiască oameni de veniți din alte părți ale lumii care vin să muncească aici, da, și se vor rămâne pe aici și vor locui cu chirii acolo, oameni care nu au un venit constant, au joburi așa la limita legalității și nu sunt siguri pe venitul pe care l-au și au șanse foarte mari să nu spătească chirie la timp, să distrugă pe acolo. Acele zone se vor transforma în ceva ce nu ne dorim să deținem. Deci este clar că nu trebuie investit acolo. Eu aș prefera locațiile semicentrale, aproape de metrou. Și aș începe cu o locație pe care s-o pot închiria. Dacă aș avea un cash flow pozitiv, aș fi cel mai mulțumit. După care aș începe prin velocity banking să încerc să-mi accelerez achitarea acelui credit. Da. Ok. Conceptul de velocity banking îl păstăm pentru un alt podcast. Până atunci, ai spus că te uiți către o locație semicentrală aproape de metrou. Metrou pentru București și viitor pentru Cluj va fi valabil. Da. Am putea să facem o corelație și pentru celelalte orașe cu acces către mijloace de transport în comun importante. Importante. Da. Corect. Adică care poate să aducă, ce înseamnă important, poate să aducă oamenii într-un timp destul de scurt și cu un grad de confort, să zicem, peste medie. Peste medie. Da. Ok. Să ne ferim puțin de a sta în mașină, traficul ăsta, să ne folosim mașina tot timpul. Este bine să ne gândim în viitor la cât de repede putem ajunge cu ajutorul unui mijloc de transport, cu o trotinetă electrică, din locația în care suntem, către job, către activitatea pe care o desfășurăm zilnic. Ok. Și tot în zona asta de investiții financiare, aș vrea să te întreb
Deja râzi, e clar că ai pus, ai pregătit o capcană. Daniel, trebuie să ne cunoaștem mai bine. Ca... O să avem ocazia. Ok. Trei cele mai comune greșeli de investiții în imobiliare, la întrebarea, dar o să trec pe să zic în general. Da. În general. Da. Păi, în primul rând, în imobiliare, spun acum, ne îndatorăm prea mult. În momentul în care achiziționăm imobiliarul, avem tendința de a lua și un credit de nevoi personale ca să avem bani de acte, să avem bani de mobilat, de utilat și în dorința asta de a avea un activ imobiliar, ajung să mă îndatorez 40% în condițiile în care dobânda este cât de cât joasă, nu am cash flow pozitiv, adică chiria pe care o primesc nu mi-acoperă rata pe care trebuie să o plătesc la bancă. Și în momentul în care BNR-ul vine și îți crește rata de dobândă de politică monetară, este șahmat pentru tine. Adică treci peste 50% din venitul tău, se transformă în datorie către bancă, ceea ce este dezastruos pentru viitorul tău. Ajungi la un moment dat să cedezi și să vinzi. Dacă te afli în eventualitatea în care prețul activului respectiv crește într-un an de zile cu un 3, 4, 5% sau în 2 ani de zile, ajungi să-ți dai seama că mai bine vinzi, te deblochezi și rămâi cu diferența respectivă de bani, îți închizi creditul pentru că tu îți închizi viața de fapt. Nu mai poți evolua din punct de vedere financiar. În momentul în care foarte mult din venitul tău se duce către un credit la bancă pe 30 de ani de zile. Asta este una dintre greșelile cele mai mari. Este de preferat să ajungem să avem economii consistente și să nu depășim un 25% grad de îndatorare pentru ca acea chirie să reprezinte chiar un cash flow pozitiv și nouă să ne permită venitul, care se presupune că va crește în timp, un eventual bonus, mărire de salariu, să putem să-l folosim ca rambursare a creditului respectiv. Asta este celebru sfat al lui Ray Dalio, pe care îl are la finalul fiecărui material pe care îl pregătește, în special pe YouTube. Caută să nu-ți crești costurile mai rapid decât veniturile. Da, da. E de preferat. E poate, dacă ar fi un singur sfat în general în viața financiară a fiecărui om, care să-l dai, spui, dă-mi cel mai bun sfat al tău. Da. Ăsta cred că e cel mai bun și l-ai spus foarte bine. Eu am făcut în felul următor și vă dau exemplul meu pentru că e o viață pe care am trăit-o și un exemplu concret. Întotdeauna în momentul în care mi-a fost crescut salariul, întotdeauna în momentul în care am luat un bonus, nu mi-am crescut niciodată nivelul de trai. Niciodată. Uh-huh. Am preferat să stau, să rămân la același nivel de trai și de cheltuieli o perioadă cât mai lungă de timp. Abia la a doua creștere de venit sau bonus mai mare, am crescut puțin nivelul de trai. Pentru că altfel nu aș fi reușit să ajung la nivelul de astăzi. De ce? Pentru că exact din momentul în care mi-a fost crescut salariul sau bonusurile mari sau overtime-ul plătit, toți acei bani s-au dus în investiții. Agresiv în investiții, în acțiuni individuale. Au fost momente în care nu am rambursat creditul. De ce? Pentru că prețurile acțiunilor au fost atât de atrăgătoare încât nu m-a mai interesat să rambursez creditul. În momentul în care prețurile acțiunilor mele au crescut destul de mult și am avut credit de rambursat, atunci am direcționat o parte din economiile care erau făcute în continuare către rambursarea anticipată a creditului. Dar niciodată n-am rambursat creditul în momentul în care am avut acțiuni ieftine. Niciodată. Te-am spus până acum o greșeală comună. Hai să vedem încă două, să fie așa un calup de trei. Ne referim strict la imobiliare sau... Nu, investiții în general. Investiții în general, da. În investiții în general, să intrați în investiții pe care nu le înțelegeți. Nu intrați niciodată în anumite investiții pe care nu le înțelegeți. Nu intrați niciodată în investiții acolo unde volatilitatea este extremă și nu o puteți controla. Niciodată. Chiar dacă în prima fază vi se pare că puteți face față, pe parcurs se întâmplă foarte multe lucruri și presa participă activ la acest aspect, veți ceda mai devreme sau mai târziu dacă nu aveți lângă domniile voastre un om cu o mare experiență care să vă explice exact ce se întâmplă, să vă calmeze, să vă dea de înțeles că totul este trecător în momentul în care vorbim de scăderi în piața de capital, pentru că în piața de capital în 20% din timp piața scade, în 80% din timp piața crește. Este extrem de important ce faceți în ăștia 20%. Dacă nu puteți administra ăștia 20%, e bine să nu. Să nu facem mișcări în acea direcție. Uh-huh. O greșeală foarte mare pe care eu am făcut-o, recunosc, a fost să consider că o companie este prea scumpă pentru a intra în ea. Și am ratat intrarea într-o companie precum Nvidia foarte devreme. O analizam, o înțelegeam, îmi dădeam seama de capacitatea ei, dar o consideram prea scumpă. Și niciodată n-am cumpărat-o pentru că tot așteptam să scadă, să o cumpăr mai jos. Ea a decolat. O altă greșeală pe care am făcut a fost să vând prea devreme o companie care credeam că a crescut prea repede. Am cumpărat Amazon la 280 și am vândut la 320.
După care m-am uitat cum a ajuns la 3500. 10x în următorii 8 ani de zile. De ce? Pentru că am considerat eu că este prea scumpă. Este prea scumpă în comparație cu ce? Cu potențialul de viitor? De unde știu eu care este prețul acțiunii în viitor când îmi dau seama că există un potențial foarte mare pentru acea companie? Este o greșeală foarte mare pe care o faci. Toată lumea mă întreabă, Vali, când vinzi Tesla? Dețin Tesla, am 300% profit pe Tesla. De ce nu vinzi? Ai 300%. Pentru că nu s-a terminat creșterea. Dacă eu îmi dau seama că am în față un conglomerat, nu doar o afacere, un business, da? Un conglomerat companii inclus în Tesla și potențialul este enorm în viitor, de ce să nu rămân în continuare acolo? Din contră, eu mă simt atât de sigur acolo încât îmi pot permite să-mi iau riscuri mai mari pe alte companii în care investesc. De ce? Am deja siguranță. Exact ceea ce spuneam de imobiliar. Ai deja siguranță, ai niște active foarte sigure, da? Care cresc, îți aduc un cash flow pozitiv. De ce să nu-mi permis să-mi iau riscuri mai mari pe alte, pe altă parte? În acțiuni, în acțiuni individuale, acțiuni grow, high growth, care în momentul de față, da, ne îndreptăm către, suntem pe o piață în corecție, ne îndreptăm către o recesiune, vom trece prin ea. Ținem cont că piața de capital anticipează ceea ce se întâmplă în economie undeva la 6, 8, poate chiar 12 luni, iar după recesiune, ce vine după o recesiune? O schimbare de politică monetară și o revenire pe un nou ciclu de expansiune a economiei. Ce credeți că se va întâmpla cu piața de capital? E foarte simplu. Foarte simplu. Pentru mine e foarte simplu. Putem să încheiem podcastul aici, e suficient. Mulțumim, Valentin. Da. Adevărul e că ne apropiem de final și mai avem așa câteva lucruri pe care vreau să trecem înainte de a încheia. E un moment așa geopolitic cu mult tumult. Nu vreau să intrăm în geopolitică, e da. Foarte mult de vorbit aici. Da. Și ce drept este că ne-am avut ghinionul și noroc în același timp. Da, vezi că sunt două tăișuri la sabie. Da. Să fim foarte aproape de acest război din Ucraina. Da. Și mai aproape de Asia decât Franța și restul țărilor din vest. Da. Și prin urmare aici la noi se mai întâmplă treceri, paradigme care se învață din mers, mă rog, lucruri pe care le învățăm așa mai balcanic. Primul impuls în real estate, cred că și pe bursă a fost oamenii gata, intră în defensivă. Retragem banii sau mai continuăm achiziții, stăm un pic în expectativă, știi, da. Pentru câteva luni. Se resimte și acum, după care a venit vara. Da, vara oricum a fost prima vară, mulți spuneau, după pandemie în care suntem cu toții liberi. Da. Da. Hai să petrecem. S-a dus și vara, iată a venit toamna. Și vor fi niște schimbări. În viziunea noastră de business, e clar că România va beneficia din nefericire pentru Ucraina. Deci da. Empatizez foarte mult cu acești oameni și am avut chiar și două familii în apartamentele mele. Va fi o oportunitate pentru România, în mod paradoxal. Pentru că se mută aici lanțul logistice, corect. Se creează hub-uri, se mută business-uri, vin oameni din Ucraina și din Basarabia, oameni valoroși de multe ori. Da, care vor lucra aici. Care rămân practic în economia României. Și vor participa României. La economia României, da. Exact. Și atunci văd un loc bun. În paralel se întâmplă multe investiții în România pe zona de energie regenerabilă și atunci o să devenim un hub. Se vede și în zona asta de gaz, care se consideră a fi o tranziție către viitoarea economie verde. Și totuși până acolo oamenii au niște bani pe care o parte și țin ca să-și acopere perna asta, că trebuie să fie sigur că au bani pentru energie, că au așa, pentru coșul zilnic. Și o altă parte este în savinguri. Ce tendințe vezi pentru ei mai departe în investiții în finalul ăsta de an și în anul 2023? Crezi că vor veni să investească? Pentru că știu ce sfatele poți da acum, dar aș vrea să văd cum crezi tu că vor gândi. Și după aia putem să mergem și cu niște recomandări eventual. Da. Opinia mea vis-a-vis de riscul regional pe care îl avem noi, pentru că noi avem anumite riscuri în România în momentul în care investim pe piața de la noi, avem un risc valutar, de aceea eu nu am expunere. Asta nu înseamnă că nu puteți investi pe BVB sau nu trebuie să continuați investițiile în BVB. Este doar analiza mea. Consider că există un risc valutar, odată, există un risc politic, se poate întâmpla ca cineva să vorbească pe holurile
Camerei Deputaților sau în Senat despre o naționalizare a pilonului de pensii, despre cine știe ce ordonanță, și am mai avut acest exemplu în 2018. Avem un risc de țară, de downgradare a datoriilor României și a creditelor pe care, a datoriilor, efectiv, și un risc regional. Dar văd un punct pozitiv prin faptul că, da, investițiile care urmau să fie făcute în Rusia și Ucraina s-ar putea să fie direcționate către România. Oameni, așa cum ai spus, valoroși, unii pot aduce foarte multă plus valoare, alții muncitori pot lucra în anumite joburi, în construcții, să spunem, care vor participa la economia României, dar investițiile pe care românii le fac, eu am fost extrem de neplăcut surprins în momentul în care, pentru că sunt un naționalist, adică eu consider că poporul român se trage din daci, adică niște oameni foarte curajoți, și n-am mai diluat noi prin toți cei care au mai trecut pe aici de-a lungul istoriei, dar am fost extrem de neplăcut surprins de, să spunem, să nu folosesc un termen foarte dur, de cei care au intrat în panică, da? Și și-au retras investiții pe care le aveau făcute în bursa de la București și au schimbat imediat euro, au dus euro la 5,3 să fugă din țară. Fug, îmi iau familia, fug în Spania, fug în Grecia, fug în... fug, fug. România este o țară extrem de bine poziționată ca și parteneriat cu Occidentul. În ultima perioadă au fost investiții foarte mari făcute la Cogălnicianul, la Deveselu, există foarte multe companii care au sedii aici, interese foarte mari. Da? Și România automat are parte de o protecție din partea NATO în momentul în care sunt investiții foarte mari făcute aici, pentru că este interesul lor. Nu îi interesează pe ei de românul de rând, pe ei interesează de investițiile pe care le-au făcut aici. Deci suntem o țară oarecum safe. Cred că românii vor pune pe stop în perioada următoare investițiile, atât în piața de capital, cât și în imobiliare. Văd un trend în care oamenii cu bani nu mai merg către Mamaia, nu mai merg nici măcar către Dubai, se duc către Portugalia, de exemplu, Faro, da? Nu mai au aceleași tendințe de Mamaia Nord, Mamaia Nord. Lucrez cu oameni acum care vor să scape de proprietățile pe care le au acolo, pentru că se construiește foarte mult și nu mai este profitabil să ai o locație acolo pe care să o închiriezi. Dubai, iarăși, este fumat, cum s-ar spune. S-a fumat repede. Da, exact. Și cine vrea să urmeze acel trend se află la capătul trendului. Nu sunt printre primii care participă la creșterea respectivă. Consider că se vor bloca o perioadă investițiile. Oamenii vor sta pe cash în așteptarea a ceea ce nu știm cum se va derula. Din punct de vedere geopolitic, din punct de vedere macroeconomic, pentru că e clar, recesiunea bate la ușă, în Europa va fi o recesiune mult mai dură decât în Statele Unite, UK la fel, România nu va fi scutită, chiar dacă sunt investiții făcute aici, avem acel program PRR cu fonduri alocate de la Uniunea Europeană pentru dezvoltare rurală și așa mai departe. România consider că se va dezvolta în continuare, pentru că sunt oameni de foarte mare valoare pe zona de IT, pe zona de consultanță, pe zona de foarte multe domenii, care produc valoare adăugată, care sunt plătiți bine și care vor cheltui banii în economia românească. Că vor cumpăra proprietăți, mașini, apartamente, terenuri, case. Explic că pe un orizont mediu investițiile își revin cu siguranță, pe termen scurt, nu știu dacă blocare e un cuvânt potrivit, blocare, probabil că temperare. Exact, da. Exact, aș folosi exact acest termen, nu consider că se vor bloca total, ci se vor tempera puțin. Piața de capital de la noi este susținută de fondurile de pensii, în mod special nu de investitorul de retail, nu este susținută de fonduri de afară care vin, îi auzeam pe unii care menționau că Nuclear Electrica, SNP și alte companii vor intra într-un ETF pe emerging market și așa mai departe și va veni o avalanșă de fonduri către acțiunea respectivă. Nu cred că e cazul să ne gândim atât de departe. În schimb, da, nu avem volatilități foarte mari pentru că fondurile de pensii private nu vând. Adică acolo nu este nimeni care să intre în panică. Ei sunt cei mai mari deținători de acțiuni de la noi. Nu intră în panică în momentul în care apar scăderi de 5% pe Nasdaq. BVB-ul nu scade cu 5%. Pentru că dacă intră în panică, sunt doar câțiva investitori care își mai vând din acțiuni. Ok. Deci vezi pe termen scurt o temperare, o defensivă în continuare. Da. Da? Și noi o simțim în imobiliare. Se fac tranzacții în continuare, dar într-adevăr ritmul este mult mai scăzut față de anul anterior. Și pe termen mediu vezi, pentru că există mult capital
Da. Da. Din există. Românul stă pe foarte mult cash. Foarte mult cash, exact. Din păcate. Vezi, trebuie probabil, în momentul în care se dă drumul, pornește motorul, vezi iarăși că se încălzește foarte repede. Da, către iarăși către imobiliar, iar ne cumpărăm mașini, ne cumpărăm mai multă mașină decât ne permitem, mai multă casă decât ne permitem. Asta este tendința marii majorități. Eu nu vorbesc de oameni educați financiar aici. Să știi că am înțeles că mai nou și mașinile sunt de clase de investiții, active de investiții. De ce? Pentru că cu... e pe bune asta, chiar recent am au crescut că... puțin prețurile la mașinilor la mâna a doua. Exact, au crescut prețurile la mașini la mâna a doua și există subvenția aceea care îți dă la mașini verzi. Da. Și pentru că există cerere foarte mare acolo și producție mică încă, sunt oameni care le cumpără și pe aia le vând la peste prețul real al mașinii. Da. Deci poate câștigă o dată și subvenția și câștigă și diferența din Daniel, preț de acolo. Este, e un fel de da. Ne aflăm într-o paradigmă, este ceva irațional, iar ceea ce este irațional nu durează mult. Oamenii trebuie să se gândească la acest lucru. Da? Așa cum piața a fost irațională pe creștere în ianuarie 2021 și aproape tot anul 2020, după COVID și când au început să se tipărească foarte mulți bani, așa cum piața este irațională acum, adică a fost supravândută față de valoarea companiilor, și acest lucru mi se pare irațional. Cum să ajungă o mașină la mâna a doua să coste mai mult? Da, în momentul în care te duci la dealer și nu poți să cumperi o mașină nouă, te uiți la mașina la mâna a doua și nu vrei pe aia, că tu vrei mașina. Da, e supply and demand, dar e pe termen scurt. Exact, nu exact. Se va regla. Un trend pe termen. Nu, corect, acest lucru se va regla. Și un pronostic pentru piața imobiliară. Nu știu dacă ești fidel fan al ciclului imobiliare, care da, sunt diferite cicluri economice. Corect. În sensul că un ciclu imobiliar are ca două cicluri economice în el. Da. Da. Primul ciclu economic pliat pe ciclu imobiliar o crește relativ mică, cam ce s-a întâmplat din 2015 până astăzi, da, până perioada asta, urmat de o corecție ușoară, prin ușoară înțelegând până la 10, maxim 15%, urmată de al doilea ciclu economic, da, care pentru că e mult capital, cum ziceam mai devreme, strâns în ultima perioadă, dacă ne uităm la depozitele, da, românilor, au crescut în perioada enorm, asta. Da. Urmează practic o perioadă de explozie. Deci practic drumul, motorul se încălzește mult mai repede. Da, și așa când este. Ai o perioadă de explozie pe mobilare, se simt. Da. Se simt niște creșteri de 20-30% pe an pentru mai mulți ani, care te duc în dublare, poate chiar mai mult de atât. Eu cred că am avut această creștere 2020-2021. Și puțin din 2022. Am avut un singur an, să știm. Adică un singur an cu o creștere mai mare. Era cam ultima parte din primul ciclu, din da, cele da, ciclu economii, din ciclu imobiliar. Da. Da. Acum suntem cumva, Bogdan mă contrazice, Bogdan spune că deja suntem în ciclu de explozie, eu zic că suntem încă în zona de, de corecție sau puțin. De plafon. Da. Nu consider corecție, pentru că eu nu văd da, corecție în piața nu este imobiliară. Corecție, nu. Este nu, o este blocare, plafon, dar la același nivel da, de prețuri. Nu. Da, și a fost o lună cu minus 0,6%, altă lună cu plus 1%, da, adică e insignifiant. Oricum, nu cred că cineva se uită, spune, mamă, a crescut piața cu 0,6%. Ei, ce tare! Este exact diferența dintre piața de capital și deținătorul de acțiuni și deținătorul exact, de imobiliare. Deținătorul da, de imobiliare nu se uită niciodată pe OLX să vadă cât a mai crescut prețul casei mele. Prețul, da, exact. Da, omul care investește în acțiuni de dimineață cu telefonul în mână, ia să vedem da, ce exact, greșeală mare. Deci pronosticul nostru este că după ce se va așeza și se va așeza, e clar că în momentul în care omenirea trece la următorul nivel, trece și printr-o perioadă de tumul până ajunge la următorul nivel. Corect. Cum se va manifesta? Sperăm că este mai deștepți decât acum 70 sau 100 de ani. Cu siguranță. Probabil că suntem. Cu siguranță. Da. Și nu o să trecem prin conflagrații importante. Dar după ce ne așezăm pe noile paradigme, pe noile industrii care vor fi cheie și deja se văd, regenerabile, tech și așa da, mai departe, da, ne așteaptă o perioadă frumoasă de petrecere, așa știi. La capătul da, căreia din nou va fi o scădere și iarăși luăm tot ciclu și luăm din nou de la capăt și ne întâlnim aici la podcast și vorbim cu Valentin. Daniel, este foarte simplu și iarăși le spun, încerc să mă adresez celor care ne urmăresc. În momentul în care nu ești optimist, nu ai de ce să faci investiții. N-ai cum să faci investiții. În momentul în care faci investiții, este clar că tu ai încredere în economia mondială, în viața pe pământ, în tot ceea ce se întâmplă pe pământ, că va evolua și va evolua în direcția bună. Da? Dacă eu cred că vom avea parte de creștere, de ce să nu investesc? Dacă eu sunt pesimist cu privire la viitor, e clar că nu am ce să caut în piața de capital sau imobiliare. În momentul de față trecem printr-o tranziție, este vorba de tranziția către anumite tehnologii, energie regenerabilă și așa mai departe, este clar că se va face cu niște costuri foarte mari, aceste costuri vor trebui suportate de către oameni și de către companii, dar acele companii încasează facturi tot de la oameni, da? De ce? Vedem în momentul de față cum creșterea prețului la gaze și petrol, a energiei electrică, în modul general energie, a crescut foarte mult. Cine plătește aceste facturi? Omul de rând. Unde ajung banii? La companii. Omul de rând
plătește niște facturi foarte mari, ajung o parte din bani la stat, companiile câștigă foarte mult, vor plăti impozite și taxe către stat. Uh-huh. Statul, că sub o formă sau alta, vine și spune vom crea programe de ajutorare a oamenilor să poată suporta mai ușor plata de facturi și de mâncare mai scumpă, asta este așa doar de suprafață. Foarte mulți bani vor trebui să se ducă către partea de energie regenerabilă, pentru partea de infrastructură, pentru ceea ce se va întâmpla în viitor. Dar trebuie să mai ținem cont de un aspect. Fondurile de pensii sunt în colaps. Statele nu mai pot plăti pensiile oamenilor în viitor. Urmează să ajungă la pensie o parte bună a generației baby boomers. Pensiile se bazează foarte mult pe piața de capital și pe creșterea economică. Iar statele vor face în așa fel încât, prin programe de ajutorare, de tipărie de bani și așa mai departe, să crească, să ducă la o creștere economică, pentru că trebuie să fie susținut acel program de pensii pentru oameni. Oamenii în foarte multe țări se bazează foarte mult pe aceste piloane de pensii private care investesc în piața de capital și în instrumente financiare. Excelent. Valentin, mulțumim foarte mult că ai fost lângă noi. Eu vă mulțumesc pentru invitație, a fost o onoare să fiu alături de voi. Cu tot dragul, multă baftă în nou tău proiect. Mulțumesc frumos. Și la capătul acestei perioade de tumul ne așteaptă o creștere, așa că așteptăm pe Valentin din nou să vorbim în noi auspicii. Până atunci, să-i urăm succes și intrați pe platforma lui growyourwealth.ro dacă vreți să vă abonați. Vă mulțumesc. Tot dragul, l-ați văzut pe Valentin, un băiat fain, bine îmbrăcat, zâmbitor, știe ce spune. Sunt optimist. Important este să privim într-un mod optimist tot ceea ce urmează să se întâmple, chiar dacă vom trece prin anumite perioade mai grele, fiind optimiști vom putea trece mai ușor prin ele. Depinde doar de noi, de fiecare dintre noi. Excelent. Pe noi ne găsiți în fiecare săptămână mai departe cu aceleași informații relevante și perspective informate despre piața imobiliară, construcții noi și vânzarea acestora la pachet cu domenii conexe, care să ne aștept să avem o perspectivă așa mai largă. Și să ne dezvoltăm. Și să ne dezvoltăm. Valentin, multă baftă. Ne vedem într-un alt podcast viitor. Mulțumesc. Toate cele bune. Mi-a părut bine. Vă mulțumesc.